Salutare dragi copii, bun venit la Q&A numărul 3. Pentru că este faimosul Halloween acum în curând, o să fac acest video cu masca pe cap. Old School Magic întreabă, îți place să joci fotbal? Da, normal că îmi place, iubesc să joc fotbal. Toți el mă întreabă de ce nu am mai apărut Vlad. A fost bolnav. Daniel Niculcea, de câte a văzut, tu faci școală în Anglia, de ce ales Anglia și nu în România? Uite-te la videourile mele anterioare și o să vezi cât de mișto e aici, normal că am ales aici. Te mai întorci în România? Da, în vacanțe mă întorc în România. De ce nu ai mai pus videoclipuri cu trucuri magice? Ai putea să faci ceva Vine. Nu am mai pus pentru că am uitat să au cărțile de joc aici și oricum vreau să fac mai mult vlog-uri decât Vine-uri mai fac, să știi, pe pagina de Facebook. Dați like în puii mei ca să vedeți tot ce fac. Cât timp putea să-ți faci freza? Freza asta? A, nu mult, 5 minute. Mi și eu nu-ți mă întreabă ce te-a determinat să te dai la facultate în Anglia. Pentru că înveți mai mult, mai ușor, mai bine și mai ai și o experiență super ca lumea. Șefii Badea mă întreabă cum e la facultate, bestial. Când e ziua ta? Pe 14 august. Aștept cadou. I'm Chaos, mă întreabă, ai 1000 de abonați, mă. Da, m-am observat că am 1000 de abonați. Mersi frumos. Am strâns iar 1000 de abonați, cred că e a treia oară. E super tare. Cheat Cobriz mă întreabă, o să mai postez trucuri magice? Probabil că mai postez. O să mai postez, că tot cereți voi. Danieleu, cum e la tine în cameră? Camera mea arată așa ca o pușcărie, evident. Acesta este afișul care zici tu că nu vreau să-l arăt. Nu e nimic în puii mei. Ce e după afișe mai belea? Știți voi. Așa, am coși de gunoi aici, nu-l arăt. Pac, măsuță, chestii, vin, dulap, adio. Mr. Carnival, ai prieten golan? Păi tu l-ai văzut pe Vlad, mâncați. Să vezi când se dezlănțuie ăla da golan. Naruto mă întreabă, te joci ceva jocuri? Dacă da, ce? Nu. Am jucat Batman de curând, dar nu prea. Câți ani ai? 19 ani. Paul Benga mă întreabă, ce ai face dacă nu mai avea nici abonați la canal și like pe pagina ar scădea? M-aș lăsa în pui mei, înseamnă că nimănui nu place ce fac. Așa că de ce aș face de retard? Madalina, nu. Săraca. Dacă este să învățați ceva din video ăsta, este să nu vă luați de oameni cu nevoi speciale, vă rog frumos. N-ai cum să eviți și n-ai de ce să te iei. Sunt și ei oameni, teoretic. Ce faci după o zi grea de școală? Păi eu nu prea am zile grele de școală. Pare rău, până acum n-am avut nicio zi grea de școală. Irgaru Andreea Maria, cum înveți repede și mai ușor tu? Bă, seara în liniște. Cu mult sport, nu știu, motivații. Mihaela Cristina, ce tip de muzică asculti? Hip-hop, dubstep, future house, nu știu, de toate. Răzvan Miu, ce faci când vrei să faci ceva și nu știi ce să faci, dar vrei să faci ceva? De obicei nu fac nimic, dacă aici să fac ceva. Fac ceva productiv, sper. Nu las că îmi cere bani după 9 luni. Corect, bă, Elvis. Tibi Popescu, care este materia ta preferată la școală? Păi acum am 4 materii doar și nu-mi place niciuna. Nu mai sunt ca la liceu să-mi placă sport. Cosul e mai mare decât mingea. Ce mare scofală? E ca și cum ai băga o gogoașă în gură. Nu? Cătălin Ciohoreanu mă întreabă, ciocolată sau vanilie? Vanilie! Andrei Cristian, ce muzică asculti, ce apreciezi la un vlogger? Muzica am zis. La un vlogger să fie el însuși, să nu copieze alt vlogger. Tudor Domșa mă întreabă, ce alege dacă ai putea să te întorci în timp sau să călătorești în viitor? Mă întorc în timp normal, dracu. Cosmin Ferecat mă întreabă ce planuri ai de viitor. Continui cu YouTube, cu pagina de Facebook, fac colaborări pe Facebook, pe YouTube. Dacă vreți să fac o colaborare cu cineva sau nu știu ce, ziceți și voi în comentarii. Ilea Florimon, la ce facultate ești? University of Essex. Daniela Mihaela Roman, cum ar fi să afli că părinții tăi s-au mutat, dar pe tine te-au uitat? Păi eu m-am mutat și am uitat pe ei de aici. Dani Alec, ai fost obligat să mergi la facultate? Nu, în puii mei, mi-a de plăcere. Ionescu Vlad Gheorghe, ai fost la Antol? Nu, greșeala mea. Robert Popov, ai ieșit din Junima? Nu dracu să ieși din Junima, mai nebunit. Junima is love, Junima is life. Andy și ceea ce filmezi acum, filmezi din altă țară? Da. Alin Șerban, asculti rock? Pune melodii. Andrei Dragomir, mai a pus să prind 69? Doamne ajută să prind 69. Ariana Pop, ce-ți place să faci în timpul liber? Bani, ascult muzică, să mă uit la filme, seriale. Bigajanu, Cristina, Daniela, când ai făcut pagina, te-ai fi așteptat să ajungi la atâtea like-uri? Nu cred. Ariana Pop, ce vrei să faci când vei fi mare? Bilionar. Barça sau Real? Real Madrid, pentru că urăsc Barça și îl urăși pe Messi. Uitați-l pe necuratul ăsta, Vlad Petculescu, ce ai face dacă ai putea fi băiat pentru o zi? Alexandra Mihaela, ești un zân curcan? Eu sunt o zână curcană. Păi hai să facem o zânuță curcănică, bine? Bine.
Asta au fost întrebările, dragi copii curcani. Am încercat să-l fac repede Q&A ăsta pentru că e deja joi, nu cred că îl postez joi, deci vineri sau sâmbătă o să fie video ăsta. Îmi pare rău, dar aseară am fost la Nightline unde am stat 10 ore, adică până la 8 dimineața. Am ratat și o clasă. Pare rău, dar asta e. Ne vedem săptămâna viitoare, da? Nu uitați să intrați pe pagina de Facebook, mă găsiți acolo, postez destul de des. Am aproape 10.000 de like-uri, dați like, mâncavați. Dați și aici, abonați-vă și pe YouTube aici și așa. Mulțumesc mult, mă vizionați. Vedem data viitoare. V-am pupat. Adio.